am călătorit pentru a cunoaște oameni, locuri, istorii și culturi. Și este atât de trist că încheiem această călătorie fără a ne putea îmbrățișa de rămas bun, de drum bun. Doar cuvintele pot exprima ceea ce simțim fiecare. În inimile noastre veți avea locul bine meritat și sperăm că și noi ne vom găsi un loc mic în inimile voastre. Trecem cu toții prin momente dificile, momente pe care nici unii dintre noi nu le-am mai trăit și nici nu credeam că le vom trăi vreodată. Dar toate fac parte din viață, sunt bune și rele, sunt succese și eșecuri. Să avem credința și speranța că o să depășim cu bine această perioadă, că vom fi sănătoși, vom fi mai buni și mai înțelepți, vom aprecia mai mult lucrurile simple, oamenii, viața, sănătatea, tot ceea ce avem. Dragi elevi, construiți-vă viața cu speranță, credeți în visele voastre, munciți pentru a le împlini. Fiți buni, fiți onești, apreciați și respectați pe ceilalți ca să fiți la rândul vostru respectați. Voi sunteți rezultatul muncii noastre, viitorul nostru. Prin voi ne vom împlini visele, noi și părinții voștri. Voi veți visa mai mult decât noi, veți lupta mai mult decât noi, veți face lucrurile mai bune decât noi. Dacă o să considerați vreodată că vă putem fi de folos, suntem mereu aici, cu gândul bun la cei care ați fost și veți rămâne elevii noștri. Călătoriile voastre viitoare să fie pe drumuri bune, să nu vă rătăciți, să sperați mereu că veți ajunge acolo unde vă doriți, să-i prețuiți mereu pe cei de lângă voi, pe cei pe lângă care treceți, pe cei care vă însoțesc. Și să știți că satisfacția reușitei este atunci când o obții prin muncă și de cele mai multe ori cu efort și sacrificii. Vă doresc mult succes în tot ceea ce veți face. Ar fi trebuit să sune clopoțelul ultima dată, nu să vă trimite în clasă, ci sărbătorind absolvenții școlii Avramiancu. În cei 8 ani, când ați fost elevii școlii, profesorii v-au învățat să fiți curajoși, cinstiți, harnici, să vă respectați pe voi înșivă, dar și pe cei din jur. Acceptați diversitatea, acceptați faptul că fiecare om e unic. Învățați mereu din greșeli, nu vă lăsați doborâți de orice obstacol. Treceți peste el cu fruntea sus. Sper că ceea ce ați învățat în această școală să vă fie de folos. Sper că v-am creat aripi să vă puteți atinge ceea ce doriți. Vă doresc succes la examen. Dragii mei foști elevi, ați fost prima mea generație de elevi pe care i-am format în cariera mea didactică. Împreună cu voi am trăit clipe frumoase pe care n-am să le uit nici când. Deși nu ne-am văzut de foarte mult timp, să știți că mi-este tare dor de voi. Iată-vă ajunși la finalul școlii gimnaziale, la finalul clasei a 8-a. Vă doresc din suflet mult succes la examene, să vă urmați visele și să reușiți în tot ceea ce faceți. Vă îmbrățișez cu drag și vă țin pumnii. Baftă multă! Pupici! Dragii mei, sunteți la finalul unei etape din viața voastră, când trebuie să decideți fiecare drumul pe care veți merge. Acum, după ce ați parcurs acești ani minunați, ani în care ați legat prietenii frumoase și ați trecut prin multe peripeții împreună, e timpul să vă luați rămas bun. Ați fost minunați și aș vrea să rămâneți tot așa, niște copii veseli și îndrăzneți. Vă doresc mult succes în continuare și fiecare dintre voi să-și urmeze visul. Felicitări tuturor absolvenților! Bună ziua, dragi copii!
Mă bucur că pot să vă adresez pe această cale câteva cuvinte, acum la încheierea celor 4 ani pe care i-am petrecut împreună. Au fost niște ani frumoși, sper să vă aduceți aminte cu drag de această perioadă. Vă felicit pentru ceea ce ați realizat la orele de limba franceză, la activitățile cu ocazia Zilei Francofoniei sau serbare sau proiectele pe care le-ați realizat voi. Sunt sigură că veți avea rezultatele pe care le doriți la examen dacă munciți pe măsură. Vă urez mult succes, toate cele bune, sper să ne revedem cu bine și atunci când vreți să ne vizitați, să ne vedem, să povestim, eu vă primesc cu mare drag. Mult succes, copii, numai bine, pupici! Dragi copii, s-a mai terminat o etapă din viața voastră, mai bună, mai rea, cum s-a putut. Important este că ați ajuns la final. De acum, trebuie să vă alegeți cu grijă idealurile și să țintiți cât mai sus. Ziua de ieri să fie amintire, cea de mâine promisiune. Astăzi, însă, bucurați-vă de ceea ce ați reușit și fiți mândri de voi. Vă pup, vă îmbrățișez pe toți și vă doresc... Dragi elevi ai clasei a 8-a B, am petrecut împreună 3 ani de zile. Acum, la despărțire, doresc să vă urez multă baftă în continuare în viață, multă sănătate, baftă la toate examenele ce le veți avea de astăzi înainte, să ajungeți să vă atingeți tot ceea ce v-ați propus să faceți în viață, să vi se îndeplinească toate dorințele pe care le aveți și mare grijă de voi și sper ca peste ani să ne întâlnim și să fim mândri că am petrecut acești 3 ani împreună. Cu drag, Radioana, Biologie. Dragii mei năzbâtioși din clasa 8-a B, nu e luni, nu e oră de cultură civică, nu e despre atitudini și comportamente, e despre voi, e despre noi, într-un moment special în care absolvirea voastră presupune o festivitate online. Poate ați fi vrut să ne vedem, eu m-am simțit lipsa în perioada asta, mi-e dor și de gălăgia voastră de la etajul 2, mi-e dor și de comportamentele voastre naive, infantile, pentru care de foarte multe ori stăteam în fața ușii, așteptând ca voi să vă liniștiți. 1 minut, 2, 3, 4, 5, vă linișteați o parte și încă 2 minute ca să liniștească alții. Și în final înțelegeați că așteptarea mea are un sens și că îmi doresc ca toți să aveți asemenea comportamente adecvate. Ei, n-aș vrea să aștept foarte mulți ani ca să le implementați aceste comportamente și să fiți voi mândri de ele. N-aș vrea să vă întâlnesc peste 10-15 ani exact așa cum v-am lăsat acum. Și aș vrea să vă găsesc oameni mai maturi, mai responsabili, mai implicați în tot ceea ce faceți voi. Aveți încredere în voi, în părinții voștri, fiți mulțumiți cu ceea ce aveți, mulțumiți-vă că sunteți sănătoși și că aveți familia alături. Munciți mai mult și nu uitați că noi suntem oricând alături de voi. Vă țin pumnii și cu mare drag vă aștept oricând înapoi la Avram Iancu să ne mai spunem și alte gânduri care au rămas nespuse. Multă baftă! Dragii mei, a sosit momentul să ne luăm rămas bun. Cu toate că suntem în spațiul virtual, să spunem așa, și cu toate că vă poftesc pe toți la mine acasă și de aici încerc să îmi iau la revedere de la voi, după o perioadă destul de îndelungată, 8 ani în care am fost împreună. 8 ani în care ne-am văzut în fiecare săptămână, în care am vorbit cu Dumnezeu, ne-am rugat lui Dumnezeu și am învățat să facem, sper eu, lucruri frumoase și bune.
acum la capăt de drum. Vă doresc să aveți curaj, să pășiți pe drumul acestei vieți plin de încredere, alături de Dumnezeu, să nu uitați de Maica Domnului și să nu uitați că toți Sfinții vă sunt alături în toate examenele vieții voastre, în fiecare pas pe care îl faceți, să știți că sunteți însoțiți de Bunul Dumnezeu pe care îl rog să vă călăuzească pașii vieții. Sunt extrem de emoționată și vreau să vă transmit că în sufletul meu veți avea un loc special. Vă apreciez pe toți, ați fost extrem de minunați în fiecare moment al vieții voastre. Vă doresc să aveți o viață plină de împliniri. Mult succes, dragii mei copii! Salut! Dragi copii, mă bucur că v-am cunoscut și că am putut să fiu alături de voi pe parcursul acestor ani. Și chiar dacă sfârșitul clasei 8-a nu este așa cum ați visat, vă doresc ca de-a lungul vieții să vi se împlinească toate visele și toate dorințele. Și așa cum am făcut-o întotdeauna, vă pup, vă îmbrățișez și vă doresc tot binele din lume. Dragi absolvenți, ne despărțim încă de o generație în care am sădit o parte din mintea, din sufletul, din viața și din ființa noastră. Ne bucurăm pentru voi că v-am adus la acest liman al unui nou început, pregătiți să înfruntați provocările vieții, de care, din păcate, nu veți scăpa. Până acum v-am apărat, v-am îndrumat, cât am știut și m-am priceput. M-am străduit să vă împărtășesc nu numai din învățătura, ci și din experiența de viață. Vă asigur că de învățat veți învăța toată viața. Școala de până acum e doar fundamentul unui edificiu pe care îl veți înălța de aici înainte. Vă doresc multă sănătate, prieteni adevărați și împlinirea tuturor aspirațiilor. Dumnezeu să vă ajute, să vă lumineze mintea și calea.